Salutare! Astăzi vom pușa pe nu știu cât, 15 minute maxim, v-am spus, like și abonare, să noi trecem la episod. Nu știu dacă se aude pe filmare, da. Așa, apropo, primul episod cu Brawl Stars care îl filmez, m-am văzut. Nu știu dacă în 5 minute pot să pusez 10 tire, nu știu. Adică o să fac după aceea. Ați văzut sau nu știu dacă ați văzut când mi-a picat Jackie și Christmas. Mi-a picat chiar astăzi, după ce am filmat acel shorts. Videoclipul ăsta o să-l vedeți. O să-l vedeți pe când suntem sâmbătă. O să-l vedeți duminică. I-am marcat măcar. Așa, chiar Sani. Dacă vrei să-mi dați iad. Bun, aici ne marchează. Nu știu dacă o să în alte peste, nu știu, vreo 5-6 zile o săptămână, o să încep din nou să pușez pe Bo și pe ce o să pușez și pe Jackie. Bine, următoarea parte o să fie, poate o să vedeți că nu o să aveți nu o să am vreo 2000 de astea trofee. Mi-am pierdut contul cu 10.000, 5.000 de trofee. Ultimul meci care l-am jucat, mai țin minte că era cu Sam. Am marcat. Nu poate mai încalculat. Da. Cred că o să opresc un pic filmarea. Gata? Să vedeți un pic de acest star drop. Sperar. Mitică! Avem ceva șansă? Ia să vedem. Îți bag joc de mine. Bagi joc de mine. Asta e șansa că îți bagi joc. Că pot sau că următorul meci. Bun. Vreți să posez FC Mobile? Episodul ăsta o să-l vedeți duminică, vă mai spun. Eu când filmez sâmbătă. Este bine? Ce îmi place mai mult, cel mai favorit brawler al meu este Dynamite. Pe aceea Bibi și pe aceea Colt.
Am marcat. Nu știu, sunt un copil. Da, nu știu cum pot să nu vorbesc. Oh, star drop. Da. Hai să ne vedem. Dar, da. Bine, atunci ne-au picat în mică, deci. Nu trebuie să ne plângem. Scam până la ultimul stratro și aceea cred că oprim și filmarea. Am spus, fiecare, nu știu dacă o să vreodată un live. Cred că pe la 12-13 ani. Deci mai am că 3 ani. Și nu e. Aș posta un live, da. Mai dăm un meci. La. Ok. Nu știu dacă se aude. Bun, mai avem mesh pe aceea. Oprim și filmarea. Aici mai avem că 10 cemulețe, în străile, vin aici în brațe la mine. Și pe aceea oprim și filmarea. Filmarea asta o țineam la 11 minute. 11 minute, nu are 11 minute, că meciul ăsta mai fac așa 1 minut, da. Când deja sunt 10 minute. Eu când filmez e ora 7. Voi o să-l vedeți mâine, duminică la ora 15. Nu o să vedeți? Cum era? Taci, că am filmat acum, și te auzi pe filmare. Să știi că videoclipul ăsta să postez.
mai jucă un meci. Păcat că fratele meu nu a distrus filmarea. Nu știu dacă v-a spărat. Dacă nu știați, fratele meu este... E secret. O să vă spun asta când o să ajung la 1000 de abonați. Sau la 100 de abonați. Mamă, cum era? Nu m-a păcat. Trebuie să stai partea aia. Marchează și aici s-o oprit. N-am văzut că au marcat de bea un gol. Păcat, dar nu știu dacă... Sper că nu vă spărați că mi-o stricat filmarea. Asta e... Nu știu ce am trecut. Că se faci 13 secunde, 13 minute. Am zis că episodul ăsta durează 10 minute, dar... Bun, am făcut push-up 100 de trofee, nu e rău. Ăsta e contul meu, am deja 900 de trofee, mai juc eu un meci pe aceea. Am zis că vreau să pușez pe Jackie, nu o să dau acum, că nu mai e chef. Cu mâine, la pizza. Mi-au picat astea, skin-urile astea cu Crăciun, de la astea două, mega pack, le vedeți față, nu Felipecul, și astea două. De aici mi-a picat, eu am avut o față nemaipomenită și bye bye. Și mi-a picat Magică și Epică de acolo. Bye bye.